Ați venit în lumea Aiura. Lăsați deoparte orice prejudecăți și pășiți într-o lume colorată, plină de povești. Gazdele voastre sunt domnișoare cochete, ce ne amintesc de Audrey, Westwood, Coco sau Poppins. Volanele, dantelele și porțelanul învârtit în mărgele sunt nelipsite din arsenalul cu care sunteți întâmpinați în noul butic din zona boema a Bucureștilor de altădată. A fost o idee care s-a concretizat acum cam 2 ani de zile. A pornit inițial de la niște lămpi personalizate, să le spunem așa, și s-a continuat cu pantofi unicat, care au avut așa în spațiul lor ăla mic, au avut succes. Și cu ei ne-am prezentat la târguri, am făcut un blog la un moment dat care a fost destul de răsfoit de-a lungul timpului și a prins la adolescente așa, și tinere. Aici este locul în care noul este dorit, vechiul apreciat, bizarul intrigant, iar prețul just. Se simte încă de la intrare că din rețeta cu care a fost clădit atelierul nu a lipsit un ingredient esențial. Din pasiune, dintr-o plăcere pentru frumos, din dorința de a arăta și celorlalți ce îmi place mie cel mai mult. În atelierul Aiura, culorile, texturile, lumina și gazdele vă fac să vă simțiți ca în miezul unei prăjituri. Vă puteți face de cap combinând dantela de mătase cu volane grele din catifea. Cireașa de pe tort va fi, bineînțeles, un accesoriu din pene vrăjite sau poșeta cu paiete a bunicii. Urmează să fie și o altfel de, să spunem așa, colecție care se va lucra, se va croi și coase în atelierul, adevăratul atelier din spatele magazinului, să zic așa. Și nu în ultimul rând, aici se primesc, se dau sfaturi, se vine în întâmpinarea, să spunem, clientului, cu toate că sună cam rece, dar să-l denumim așa. Se vine în întâmpinarea lui și se încearcă să se găsească cea mai potrivită ținută. Un lucru vintage poate fi adus în actualitate printr-o simplă combinare a lui cu o altă ținută din contemporan. Și pentru că plăcerea de a fi creativ vine natural după orele de muncă, spațiul este deschis până seara târziu, iar de vineri până duminică, programul este prelungit până la ora 24. Nu vă sfiți să cereți sfaturi. La atelier vi se poate crea ținuta perfectă care să vă avantajeze și care să vă pună într-o lumină delicată și originală oriunde ați merge. Aș vrea să organizez, probabil că lunar, seri sau zile din weekend în care se întâmplă ceva, o expoziție, o lansare de colecție și așa mai departe. Dacă v-am deschis apetitul pentru toate aceste specialități, gustați din aroma buticului și puteți câștiga o ținută Aiura croită special după chipul și asemănarea voastră. Cred că o primire caldă face ca persoana care a intrat în acest spațiu să se simtă mai în larg cu ei.